tuturor și bine ați revenit pe canalul meu. Că tot se apropie în curând perioada în care vine Moș Nicolae, m-am gândit să vă prezint o nouă rețetă de biscuiți cu miere pe care o vom prepara ca să o lăsăm peste noapte împreună cu un pahar de lapte pentru Moș Nicolae. Puteți să realizați această rețetă împreună cu copiii voștri. Pentru ingrediente vom avea nevoie de 540 de grame de făină, o lingură de bicarbonat de sodiu, o lingură de praf de copt, un ou la temperatura camerei, 170 de grame de miere, 150 de grame de zahăr, 110 grame de unt și eu voi folosi la arome vanilie, puțină esență de vanilie, însă puteți să folosiți și scorțișoară. Așa că să trecem la treabă. Am pregătit o frăticioară în care voi adăuga zahărul, untul și mierea și le voi adăuga pe foc mediu până se topesc, însă să nu ajungă la fierbere, amestecând în continuu. Cam așa trebuie să arate. Îl voi pune la răcit. De timp ce se răcește untul, mierea și zahărul, vom adăuga praful de copt și bicarbonatul peste făină și le vom amesteca. Eu le voi amesteca cu o furculiță. În acest bol adaug făina, praful de copt și bicarbonatul de sodiu, peste care adaug siropul răcit, amestec cu o lingură. Iar apoi îl voi pune la frământat pe 1, maxim 2. Sau puteți frământa cu mâna. Din când în când mai oprim robotul și cu o lingură tragem aluatul de pe margini înspre mijloc. Și îl pornim din nou. La final adaug oul și puțină esență de vanilie. Sau puteți să puneți scorțișoară sau orice aromă vă este pe plac. Mai pun la frământat încă puțin. Terminat, aștern puțină făină. Voi scoate aluatul. Îl voi mai frământa puțin. Îl facem sub o formă rotundă. Aluatul trebuie să fie ca o plastilină moale, neted și nelipicios. Voi pregăti o folie și voi pune aluatul aici, iar apoi pentru o oră îl voi pune la frigider. Îl voi pune la frigider. Acum pentru o oră. A trecut deja o oră. Voi scoate aluatul afară. Eu voi tăia aluatul în două. Voi întinde o foaie de 5 mm, iar apoi vom face formele. Am întins foaia, am ales 6 forme, iar acum le voi face și am pregătit o tavă cu hârtie de copt și le voi transfera direct în tavă. Facem și steluțe. Încet, nu vă grăbiți. Voi lua tavă și le voi transfera direct în tavă. Voi face câte un rând din fiecare. Prima tavă este gata, pregătită de trimis la cuptor, într-un cuptor încălzit în prealabil pentru 11-15 minute sau 13, cam așa aproximativ, să vedeți în funcție de cuptorul dumneavoastră, la 170 de grade. Și cam așa arată. Prima tavă am scos-o. Miroase îmbietor și arată absolut delicios. Voi scoate pe o diferită tavă și le voi lăsa la răcit. Am pregătit două albușuri pe care le adaug în bol, 500 de grame de zahăr pudră pe care l-am cernut și o linguriță de lămâie. Toate acestea le voi pune în aparat. Prima dată la viteza 1, iar apoi la o viteză mai mare.
Voi pune glazura formată în 3 boluri, în mod egal. Sau dacă folosiți mai mult de 3 culori, atunci în câte culori folosiți, atâtea boluri. Peste bolurile care nu le folosesc, voi pune folie ca să nu se întărească. Le voi pune deoparte deocamdată. Am pregătit un poș cu o gaură foarte mică. Am pregătit în această farfurioară cele 5 modele pe care le-am făcut. Aici este crema. Voi adăuga treptat puțină apă și voi amesteca cu o linguriță foarte bine. Adăugați puțin câte puțin. Vreau să o fac puțin mai moale, de aceea am adăugat puțină apă. Iar apoi voi orna prima dată omul de zăpadă. Mai adaug foarte puțină apă și amestec din nou. Mi-am pregătit încă o farfurie. Punem deoparte, luăm farfuria, adaug omul de zăpadă și încet încep să îl ornez. Îl voi umple tot cu culoare albă. După ce ați terminat de ornat, îl lăsați la temperatura camerei ca să se întărească glazura, iar apoi le puteți servi. Îl lăsați pe neutru 3-4 ore. Sau până când vedeți că glazura s-a întărit foarte bine. Iar omul de zăpadă este gata. Voi adăuga acum în crema rămasă un colorant galben de la Dr. Oetker. Adăugați treptat, amestecați și dacă considerați că mai trebuie, puteți să mai adăugați ulterior. Voi mai adăuga puțin. Și va fi suficient. Dacă mai trebuie, mai adăugați și apă. Voi mai adăuga un strop de apă și amestec foarte bine. Și cu lingura vom pune în poș. Iar acum vom face steluțele. Strângem foarte bine. Iar acum facem steluțele și clopoțelii. Puteți să faceți acest lucru împreună cu copiii dumneavoastră. Pregătiți biscuiți festivi pentru Moș Nicolae sau Moș Crăciun, de ce nu? Dacă nu ies perfecte, nu este niciun fel de problemă, le faceți pentru distracție mai mult și pentru a avea amintiri plăcute. Și acesta este rezultatul final. Puteți să le ornați oricum preferați. Voi gusta un brăduleț, să vedem ce gust are. Este foarte delicios. Dacă v-a plăcut și această rețetă, nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare. Vă doresc sărbători fericite cu cât mai multe cadouri și sper că moșului va plăcea acest biscuit cu miere absolut delicios. Poftă bună!